Fixați. Strânge din buci. Bine. Bine. Mulțumesc, domnilor. Spatele către public. Bun, domnilor. Dublu biceps spate. Pregătiți. Fixați. Mulțumesc, domnilor. Următoarea poziție obligatorie, afo-rad din spate. Pregătiți. Fixați. Femuralul. Mulțumesc, domnilor. Extensia tricepsilor la alegere. Pregătiți. Fixați. Strângeți. Bine. Bine. Mulțumesc, domnilor. Și ultima poziție obligatorie. Abdominali și coapse. Pregătiți. Fixați. Schimbă picioarele. Mai tare. Așa, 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 așa. Bine. Mulțumesc, domnilor.